Ceva se întâmplă, ceva se petrece. Se petrece cu intrarea soarelui în semnul mobil și electric al zodiei Gemeni. Ceva începe să se trezească în interiorul tău. Mintea nu mai acceptă stagnarea. Gândurile se accelerează. Curiozitatea revine ca un fulger care sparge liniștea ultimelor săptămâni. Dacă în perioada zodiei Taurului ai fost obligat să încetinești și să te întrebi ce este cu adevărat stabil în viața ta, acum Universul îți cere să vorbești, să înveți, să explorezi, să cauți răspunsuri și să te reconectezi cu lumea. Este ca și cum aerul începe din nou să circule printr-o casă închisă prea mult timp. În următoarele săptămâni, mulți oameni vor simți nevoia să schimbe direcții, să înceapă conversații importante, să spună adevăruri ținute ascunse sau să descopere informații care le pot modifica complet perspectiva asupra realității. Energia gemenilor nu suportă rigiditatea. Ea sparge zidurile mentale și provoacă mintea să privească lucrurile din mai multe unghiuri. Dintr-o dată, ceea ce părea imposibil de înțeles începe să capete sens. Dar există și un avertisment ascuns în această vibrație. Atunci când mintea se mișcă prea repede, sufletul poate deveni agitat. Vei observa poate că oamenii din jur devin mai neliniștiți, mai grăbiți, mai distrași sau mai împărțiți între zeci de direcții. Informația va curge cu o viteză amețitoare. Vei simți poate nevoia să verifici mai des telefonul, să afli noutăți, să comunici continuu sau să cauți răspunsuri în exterior. Tocmai de aceea, adevărata provocare a acestei perioade va fi să înveți să faci diferența dintre zgomot și adevăr. Pentru că această trezire a minții nu vine doar ca să acumulezi informații, vine ca să înțelegi cine ești atunci când toate vocile din jur tac. În același timp, combinația dintre Marte în Taur și Venus în Rac creează un contrast extrem de puternic între lumea exterioară și cea interioară. Pe de o parte, vei dori să construiești stabilitate materială, siguranță și rezistență pe termen lung. Pe de altă parte, inima ta va deveni mult mai sensibilă la energie, la emoțiile celorlalți și la sentimentul de apartenență. Mulți oameni vor începe să își reevalueze relațiile, familia, casa, locul unde trăiesc și oamenii pe care îi lasă aproape de sufletul lor. Nu va fi suficient ca ceva să arate bine la suprafață. Vei simți nevoia ca lucrurile să fie autentice. Această perioadă poate scoate la suprafață și adevăruri incomode, pentru că atunci când Marte intră în Taur, tot ceea ce a fost ignorat prea mult timp începe să devină imposibil de mutat din drum. Problemele amânate, tensiunile acumulate sau emoțiile reprimate nu mai dispar prin fugă sau impuls. Ele cer răbdare, maturitate și reconstrucție profundă. Energia devine mai lentă, dar și mult mai puternică. Este diferența dintre o scânteie și un foc care arde zile întregi. Pentru unii, această perioadă poate aduce vindecare emoțională și stabilitate. Pentru alții, poate deveni momentul în care realizează că nu mai pot continua în structuri vechi care nu le mai hrănesc sufletul. Relațiile superficiale se pot răci. Conexiunile autentice însă se pot adânci incredibil de mult, iar soarele în Gemeni va continua să aprindă întrebări. Ce adevăr nu mai pot evita? Ce parte din mine trebuie exprimată? Unde m-am blocat într-o poveste veche? Ce aleg să construiesc de acum înainte? Universul pare să încetinească pașii trupului, dar
accelerează trezirea minții și poate că exact aici se află lecția acestei perioade, să nu mai alergi fără direcție, ci să înveți să construiești conștient, să simți profund și să gândești liber. Aveți grijă de voi, suflete prețioase! Namaste!